Bun găsit! În următoarele 30 de zile, soarele schimbă sectoarele de viață pe care le influențează. Și rămâne în echilibru în privința energiei, fiecare om având puterea de a alege între influența sa benefică sau cea malefică. Pentru că în viață trebuie să înțelegem binele și răul. Dar ce capitole de viață sunt influențate de soare pentru următoarele 30 de zile, urmăriți în momentele următoare. Berbec. Beneficiezi de câștiguri suplimentare rezultate din muncă și influențate de creșterea prestigiului și autorității tale. Urmarea faptelor bune și a ajutorului pe care l-ai acordat celor în nevoie. Dar atenție, nu este valabil în cazul în care dai ca să primești. Cine ajută ca să primească nu se alege cu nimic. În schimb, te poți certa cu o rudă apropiată din cauza unei datorii bănești. Taur. În următoarele 30 de zile poți beneficia de un sejur turistic reușit atât în țară, dar mai ales peste hotarele țării noastre. Te vei distra și prin relaxare îți vei încărca bateriile și vei fi pregătit pentru noi provocări în viață. Cu toate acestea, poți avea unele neînțelegeri cu partenerul de viață în privința traseelor și obiectivelor care trebuie vizitate. Gemeni. O sumă de bani primită cumva printr-un mare noroc sau o coincidență a destinului de un membru al familiei apare în cel mai potrivit moment pentru rezolvarea problemelor urgente din căminul familial. Totuși, încearcă să aplanezi orice conflict se poate aprinde în cadrul familiei în privința banilor și a scopurilor pentru care se cheltuiesc. Totul pentru casă este deviza momentului. Rac. Poți primi o veste bună sau una rea. Cea bună privește activitatea profesională a ta sau a tovarășului de viață, sau poate fi vorba doar de ceva benefic pentru partenerul de cuplu. Vestea rea este despre copiii tăi și despre fapte ale lor care te pot supăra. Altă posibilitate de veste rea este legată de o deplasare turistică. Leu. Ești beneficiarul unui act de dreptate într-un conflict în care ai fost implicat și câștigi sume de bani muncite și meritate pe care ai fost la un pas să le pierzi. În balanța evenimentelor, importantă a fost imaginea ta exemplară și părerea bună pe care lumea și-a făcut-o despre tine. Totuși, un membru mai în vârstă al familiei pe care te bazai să te ajute financiar nu mai vrea sau nu mai poate. Fecioară. O reușită deplasare turistică în străinătate îți redă încrederea în forțele tale și declanșează schimbările potrivite în temperamentul și personalitatea ta. Pentru că, să nu uităm, în fiecare zi ne schimbăm. Evenimentele prin care trecem ne schimbă. Dacă nu poți pleca, la locul de muncă te vei simți foarte aglomerat de sarcinile de serviciu și de o alergătură continuă. Balanță. Intri în posesia unei sume de bani. Ți se înapoiază o datorie mai veche, care credeai că este imposibil să o mai recuperezi vreodată. Un membru mai în vârstă al familiei are un rol important în această tranzacție. În schimb, lucruri rele și grele din trecutul tău pot determina indirect pierderi în bugetul rezultat din munca ta. Cele mai mici greșeli sunt penalizate aparent mai rău decât meriți. Scorpion. În activitatea ta din care îți câștigi existența, ești ajutat foarte mult de partenerul de viață. Unul dintre voi comunică tot timpul cu partenerii și clienții, iar celălalt aleargă de dimineață până seară. În schimb, dacă ai de susținut un examen în această perioadă, trebuie multă atenție în gestionarea timpului pentru a nu afecta activitatea din care câștigi pâinea. Cu calm, totul se rezolvă. Săgetător. Ești foarte apreciat de toți cei care te cunosc, urmarea realizărilor tale recente în planul câștigurilor materiale și a modului autoritar în care ai gestionat încurcăturile în care ai fost prins cam fără să vrei și din care ai ieșit cu fața curată. În plan negativ, nu vei mai putea scoate capul în lume din cauza imposibilității de a achita o datorie mai veche de care toată lumea a aflat. Capricorn. Este o perioadă favorabilă unei deplasări turistice departe de țară, unde te vei simți bine și te vei bucura de o primire ospitalieră. În schimb, dacă te afli în străinătate din alte cauze, poți avea probleme, tu sau partenerul de viață, cu autoritatea peste limite a angajatorilor. Dar aceste dificultăți nu vor avea o durată decât de 2-3 săptămâni, după care totul va reveni la normal. Vărsător. Primești de la un membru mai în vârstă al familiei o sumă de bani și nu pentru că te-ai purtat frumos din interes sau ai fost lingușitor cu persoana respectivă, ci pentru că ești un om bun care a învățat diferența între bine și rău. În schimb, dacă soarta este dură cu tine, poți suferi o pierdere materială urmarea unui diferend în care opinia publică te-a condamnat pentru faptele tale. Pești. După saltul profesional pe care l-ai făcut la locul de muncă, partenerul de viață te apreciază mai mult ca în perioada anterioară, deși nu prea mai rămâne timp să-l petreceți împreună. Dacă, în schimb, îți vei lua vacanță și veți pleca într-o deplasare turistică, nu vă veți simți deloc bine împreună și relația de cuplu poate avea de suferit. Acestea sunt previziunile privind influența tranzitului Soarelui asupra sectoarelor de viață în funcție de alegerile bune sau rele pe care le facem fiecare dintre noi.
Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți în continuare cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, căci viitorul nu a fost hotărât dinainte.